aici va fi un gol tehnic, pe unde anumite tubulaturi, canalizare, electricitate, ventilare și așa mai departe, se vor duce spre etaj. Aici avem și o urmare suplimentară. Aici, așa și așa, câte 4 bare, dacă nu mă greșesc, de 14 sau 18 mm. Aici deja avem alte 2 bare, armata din grindă până în grindă. Am discutat cu inginerul, până la urmă a zis, bine, dacă dorești, poți să faci din grindă până în grindă, și că asta și am și făcut.